Valoarea acestui proiect este de aproximativ 60.000 de euro. Au fost începute lucrările la un teren de sport sintetic de dimensiuni reduse, 42 de metri pe 22, un proiect finanțat, obținut de finanțare prin GAL, de AFIR Satu Mare. Proiectul are o valoare de aproximativ 60.000 de euro și estimăm că în decurs de 2 săptămâni o să fie și finalizat. Tot așa, proiectul a fost început în 2018, suspendat derularea lui din cauza vremii nefavorabile și reluat săptămâna trecută luni, reluate lucrările. Întrucât în Bârsana nu există o sală de sport, reprezentanții administrației locale mărturisesc că această investiție era prioritară în comună. Deci nu era foarte necesar. Să vă gândiți că copiii de la toate școlile din Bârsana, că avem mai multe structuri, nu aveau practic nicio suprafață amenajată în care să se desfășoare orele de educație fizică sau pur și simplu activitate recreerea. Nu să vorbim de o sală de sport sau deci nici măcar un teren. Acum, încet, încet, terenul, am amenajat anul trecut un teren asfaltat în care și-o desfășurat atunci când le permitea timpul și-o desfășurat orele. Acum o să fie terenul de sport și în viitor sperăm și o sală de sport. În prezent, în Bârsana se lucrează și la construirea unei grădinițe.